Pentru mine a fost săptămâna Lidl la Mercedes, se încheie astăzi, pentru că am filmat, cred că minim 5 exemplare mai interesante de Mercedes și ăsta este unul dintre ele, răspunsul nemților la grandomania americană, fiind o mașină care clar a fost gândită pentru alte piețe decât Europa, însă s-a vândut destul de bine și în zona europeană, pentru că e o mașină mare, încăpătoare, cu multe locuri, cu posibilitate de a tracta, are și ceva valențe off-road, doar că prin motorizările pe care le-au avut toate cele 3 variante de clasă mare Mercedes, ne dăm seama că nu erau gândite pentru Europa și chestia asta se vede până la urmă și în cifrele de vânzări, pentru că din vreo 330.000 vândute total, abia 10% au fost vânzări în Europa. Deși le cam vezi pe străzi și de aici deduc că sunt foarte multe în America, acolo unde sunt și fabricate. Și chestia asta s-a întâmplat începând din anii 90 cu toți producătorii europeni, mai exact cu grupul Mercedes și cu BMW, care și-au dat seama că americanii preferă SUV-uri și atunci, ca să nu mai aibă probleme de schimb valutar, de conversie, au decis să fabrice aceste mașini în America, mai exact la Tuscaloosa, în Alabama, sau cum s-o pronunța, deși exercițiul tehnic începuse de mai de mult, timp de prin 1997 aproximativ, cu BMW-ul Z3. Primele SUV-uri făcute acolo au început să fie X3-ul, X5-ul, generațiile târzii, au ajuns ulterior cei de la BMW să facă și în Mexic. Cert este că aproape toate SUV-urile Mercedes de clasă mare au fost făcute în America. Și asta înseamnă și piese de proveniență americană, mai ales pentru piața respectivă, exporturi multe și e clar că prin volumul pe care îl are este un concurent direct pentru vehiculele alea clasice de lux ale lor, cum ar fi Lincolnul Aviator și Navigator, care sunt două clase diferite, dar cumva merg pentru că au multe locuri la fel ca aceasta, și Cadillacul Escalade, printre altele. Dar mai sunt și Genesisurile GV90 care au apărut recent, niște modele diverse din grupul General Motors, cum ar fi Chevy Tahoe, modele de Buick diverse, Toyotele Sequoia, genul ăla de SUV-uri mari, care nu sunt gândite neapărat pentru off-road, cât pentru mers urban, tractat, mers în general pe asfalt. Dar asta nu înseamnă că nu are ceva valențe off-road, deși clar, dacă vrei ceva off-road specific, îți iei un G-Wagon. Și mașina asta se leagă de numele lui G-Class prin denumire, ea numindu-se GL și la facelift GLS. Practic prima și a doua generație de versiuni până în pre-facelift s-au numit clasa GL, gheleu cum le pronunță românii, care înseamnă practic ghelen de wagen licht într-un fel, sau el ăla fiind un cuvânt de legătură mai mult decât clasa G, cum era acel G-Wagen, care este mult mai spartan la origine, dar a primit și la un interior în stilul acestuia, niște motorizări variate, pentru că G-Clasul, ăla clasic, este Mercedesul cu cea mai mare variație de motorizări. Au avut de la 2 litri, 4 în linie, până la peste 6 litri V12 și aspirate natural și supraalimentate și pe motorină și de toate. Și lungi și scurte, cu axă dublă pe spate, în sensul că aveau efectiv 2 axe pe spate, nu că erau roți duble ca la dubă, cu acele modele 4x4 la pătrat, 6x6 și axe portale precum la Unimog, și au și niște derivate specifice făcute de cei de la Brabus, unele fiind însă vechi și foarte mișto. Motorizările M113 cu compresor, dar mărite pe la vreo 6,1 litri și la 450 de cai. Și mai este acel producător de nișă numit Hofele, care face o variantă extrem de scumpă a G-ului, care oricum e o mașină extrem de scumpă. Ăsta însă e o mașină care e gândită totuși să nu fie atât de opulentă, nu e stridentă prin design, mai ales în piața americană, și o mașină relativ neutră, adică e gândită pur și simplu pentru oamenii care vor spațiu, confort și atât, și vor marca Mercedes. Au și versiuni AMG, dar mi se pare că nu sunt gândite atât de strident. Au și versiuni Maybach mai nou, care sunt un fel de sub-brand făcute mai luxos, dar tot așa, în afară de culoare și un design diferit al grilei, nu sunt atât de diferite pe exterior, dar au scaune business first class în interior și sunt niște vehicule de nișă. Practic, el este, din punct de vedere tehnic, un ML alungit, însă e interesant de văzut că prima generație de ML este o mașină cu șasiu separat, body on frame, care era foarte capabil în off-road, pentru că avea diferențial real central, la fel ca și aceasta, dar aia avea blocant,
la fel cum are și asta. Avea blocant și pe spate în unele situații și în general mașinile alea au mers bine în off-road având și reductor. Deși majoritatea ML-urilor din perioada respectivă, respectiv W163, au avut diferențiale deschise și din controlul frânelor se calcula toată treaba asta, dar au fost versatile și împreună cu Touaregurile sunt șefii la platforme, cum se spune, pentru că pot tracta niște volume ilegale din punct de vedere al greutății, fără mare uzură mecanică. Dar e clar că nu aia era calea pe viitor, pentru că e mult mai greu să faci un șasiu separat din punct de vedere al confortului, deși anumite vehicule precum Land Cruiser-ul Prado și Land Cruiser-ul întreg și Sequoia au rămas cu șasiu separat. Și chestia asta se poate vedea pe piața americană mai ales. Însă pentru a fi mașini cât mai ușoare pentru gabaritul lor, au rămas pe o configurație clasică body on frame începând cu a doua generație. Și ele sunt niște meleuri alungite și odată cu schimbarea de denumire a claselor au devenit GLE-urile clasice în loc de ML și astea au început să se numească GLS. Tehnic sunt identice, diferă doar niște mici chestiuni estetice de faruri, spate și infotainment comand pe interior și mici chestiuni care țin de dotări până la urmă. Și clasa asta inițial X164, care era tot cameleul W164, a apărut undeva în peisaj prin anii 2000 și a ținut până prin aproximativ, nu știu, 2011, iar acest model a fost fabricat între aproximativ 2011 și 2019, fiind înlocuit de X167, generația curentă, care, sincer, din punct de vedere aspect, nu mi se pare că diferă prea mult. Iar această variantă în 2016 a primit un facelift care s-a tradus într-o estetică puțin diferită, un interior puțin updatat și niște motorizări optimizate, în timp ce vechiul model a mers preponderent pe motoare aspirate benzină, ori erau variante de 4,7 și 5,5, dar aspirate natural, ce se numeau 450, 550 și aveau în jurul a 360, 300, 400 și un pic de cai. Au primit și o versiune diesel interesantă de 3000 și una și mai interesantă V8 de 4 litri era de fapt, care producea în jurul a 308 cai. Însă nu s-au preluat mai departe aceste motorizări la această a doua generație, care păstrează cumva structura generală, dar vine cu niște motorizări optimizate, care au fost în două familii. Variantele pre-facelift, cum este și aceasta, au avut 3000 diesel de aproximativ 258 de cai. Aceeași valoare a fost și la facelift, doar că avea o normă de poluare mai bună. Și benzinarele au fost ori 3000 twin turbo benzină, mai ales pentru piața din China, cu puteri de 333 sau 367 de cai. Și benzinarele cele mai mari au fost de 4,7, acel M278, nu M276, V6, cifratele lui mai mare cu 2 cilindri, care venea cu o putere de 367, la fel ca ăla de 3 litri la facelift, sau de 435, fiind în ambele cazuri twin turbo, cam cu aceleași valori de cuplu ca cifrele mai mari ale acestor motorizări. Și există și o versiune AMG de 5.5 care este de asemenea supraalimentată și are aproape 585 de cai și este ceea ce prima generație nu a primit, nu a avut o versiune AMG, la fel cum se întâmplă și cu a doua, doar că a doua a trecut pe motorul M176 și M177, care e un 4.0 twin turbo hot inside V cu turbinele înăuntru. Motorizările contează prea puțin, însă sunt de menționat pentru că dacă ne uităm, ai un singur diesel cu aceeași putere. N-a mai avut V8-uri diesel, n-a avut cine știe ce puteri majore pe diesel, așa că mașina asta e gândită cu motoare mari pe benzină pentru piețele non-europene. Dar nu cred că motorizarea e cea mai importantă, ci pachetul standard pe care îl primești. Oricât de chel ar fi, că e impropriu spus să-i zici așa, are suspensii pneumatice, sunt cu sistem multibraț, două bascule inferioare cu una superioară și pe spate e un sistem modificat cu 4 bascule, adică are de fapt o basculă mare jos, care e super lată și prinsă de șasiu și un punct pe port fuzetă, iar în partea superioară sunt 3 brațe. Și asta înseamnă confort, având suspensia pneumatică atât pe amortizare cât și pe reglajul de înălțime. AMG-urile au avut însă o suspensie și mai performantă pe partea de amortizoare adaptive și opțional, mașina asta are așa ceva pentru că e un vârf de gamă, veneau cu bare antiruliu active hidraulice, care puteau să compenseze mișcarea de ruliu în curbe, dar se și puteau deconecta în off-road pentru o articulare mai bună a acestor suspensii. Și pentru că mașina asta
este un vârf de gamă, are acel pachet off-road opțional, care înseamnă casetă centrală de transfer cu diferențial real cu pinioane, dar și cu 2 trepte, adică cu reductor și cu mecanism de blocare, și are și diferențial activ pe spate cu blocant, care este de tip on-off, adică nu este un LSD, ci are blocant total, adică ori e complet deschis și dacă o roată o ia razna e redusă din frâne, și blocantul total este pentru off-road. Are și acele bare antiruliu active. Caseta de transfer este foarte similară cu cele folosite de Land Rover, pentru că este făcută de Magna Powertrain și asta înseamnă că dacă alegi varianta standard fără reductor, ai un diferențial central care împarte cuplul activ între puntea spate și față cu accent pe spate, 61 cu 39, ceva de genul, unele 45 cu 55, depinde de situație, cert e că e un diferențial real central. Cele însă care au acest reductor au un motoraș electric care are 2 roluri. Odată el poate închide progresiv diferențialul pentru a putea să varieze cuplul și face chestia asta conectând într-un set de plăcuțe alternative centrul diferențialului care alimentează puntea față și coroana de mijloc care alimentează practic puntea spate în cazul acesta, și în felul ăsta solidifică progresiv legătura dintre puntea spate și față și se poate obține un efect de la 0 la 100% de blocare a punții. Însă în momentul în care trece pe off-road, acel motoraș comută pe o suveică selectoare care poate să facă reductor și asta înseamnă că selectează acea a doua treaptă și blocarea diferențialului se poate face cu o suveică, deci nu se forțează acele discuri clasice. E o casetă care într-o formă ușor diferită a fost folosită pe Land Roverul Discovery 4 și 5 acum și s-a numit inițial New Venture Gear sau New Process Gear, adică era o casetă numită DD295 sau NV225. NV225 în general nu prea a avut reductor și a avut diferențial Torsen, dar nu pe Mercedes, și DD295 este genul ăsta de casetă care are diferențial epiciclic planetar complet deschis, dar controlat cu acele plăcuțe. Și este o diferență. Formatic-ul acesta este diferit în funcție de modelele cu motor longitudinal. Tot ce nu este SUV heavy duty, care înseamnă GLE sau ML, GL, GLS și G-Wagon, au pinioane. Toate acestea pe care le-am enunțat acum, SUV-urile heavy duty, au lanț între cele 2 punți și de asta diferențialele au o construcție diferită, pentru că la cele cu pinioane, hrănirea, să zic, rotativă a diferențialului se face printr-o carcasă exterioară, care la rândul ei, prin coroană, antrenează spatele, prin coroana de sateliți planetari, și prin centru antrenează fața. Ăsta, în schimb, este invers. Acea zona a motorului alimentează diferențialul prin coroana aia de sateliți planetari. Interiorul se duce către față și exteriorul lui, care la diferențialul celălalt antrena partea asta era antrenată de fapt de motor, aici antrenează puntea spate. Efectul este același, doar că e necesar să fie făcut așa pentru că pe coroana exterioară a diferențialului, pe capac, trebuie să se plimbe acel lanț de la Borg-Warner, care se numește lanț, avea un nume din ăsta, Morse Chain, care are niște zimți special ce pot să transmită o valoare de câteva mii de newton cuplu. Și în felul acesta e o casetă de transfer care conține tot ulei ATF, la fel ca transmisia 7G Tronic, doar că îl conține într-un cartuș separat, spre deosebire de casetele de transfer cu pinioane care își împart uleiul fizic cu cutia, adică în momentul în care servisezi cutia, se umple și diferențialul. Aici nu, caseta de transfer este complet separată de cutie, dar are același ulei. Și diferențialul spate are și el un ulei propriu și diferențialul față, care are arborele ce trece prin baia de ulei, de asemenea are un ulei dedicat, așa că trebuie servisate periodic. Motorizările acestea de 3.0, 4.7 și 5.5 au fost inițial cuplate cu 7G Tronic, iar cele de facelift, împreună cu cea diesel care a fost și înainte, au început să fie echipate cu 9G Tronic, cu excepția AMG-ului care a rămas pe 7G Tronic. Și mai e o diferență la AMG-uri. Dacă nu este C sau GL, C sau E-Class,
Nu folosește Speed Shift MCT-ul, adică Multi-Clutch Technology. Toate aceste mașini, pentru că sunt mari și grele, au convertizor de cuplu indiferent de varianta de cutie și S65 AMG-urile la fel. Însă anumite modele de AMG pentru sportivitate înlocuiesc convertizorul cu un pachet de discuri, însă nu e o cutie dublu ambreiaj, ci pur și simplu este un mecanism de cuplare direct care face lansările de pe loc și schimbările de treaptă să fie mai sportive, mai agresive, pentru că chiar dacă tu ai cam același motor pe care îl găsești ca un AMG W212, ai o mașină mai sportivă, mai ușoară, are alt stil de sistem de tracțiune decât aceasta și sunt orientate total diferit. Mie mi se pare suficient o motorizare diesel cum este aceasta, pentru că nu e o mașină pe care o iei să faci cine știe ce nebunii cu ea. Nici măcar off-road. De asta foarte puțini au reductor. Și ce e important este că ai barele antiruliu active, se mișcă frumos, sau nu se mișcă de fapt în viraje, este foarte confortabilă pentru că ai 7 locuri întregi, cu reglaje electrice, cu clime suplimentare, îți rămâne cât de cât și ceva portbagaj, dar mai mult ca sigur într-un concediu extins o să pui cutie pe mașină pentru că este mai practic. Și dacă chiar vrei să te duci cu familie numeroasă în concedii și să ai foarte mult loc de bagaje, un Viano este o soluție mai bună, cu același motor, cu o putere de 231 de cai, o să-l vedeți prezentat pe canal sau l-ați văzut deja. Sunt niște mașini total diferite, însă tot pentru concedii sunt gândite. Și mașina asta e mai specială pentru că are un interior de zinio, adică are o anumită piele foarte moale cu scaune care sunt exact ca un fotoliu, te scufunzi în ele, sistem audio Bang & Olufsen și, sincer, pentru prețul care a fost puțin peste 30.000 de euro și cu un rulaj modest, e o mașină bine făcută. E multă mașină la acești bani și dacă proprietarii ar fi vrut facelift-ul, plăteau minim 12.000 de euro în plus doar ca să aibă un ecranaj mai drăguț și farurile ușor desenate. În opinia mea nu merita, în condițiile în care motorul era aproximativ la fel. Și are tot ce ți-ai putea dori, ventilații, masaje, încălziri, volan încălzit, reglabil electric, pilot automat, funcție Easy Entry cu reglaj electric, memorii, toate alea și ai inclusiv posibilitatea de a deschide geamurile din spate, portbagaj cu deschidere electrică, plierea locurilor este electrică. Tehnic e o mașină capabilă, aș spune, de overlanding, pentru că fiind foarte lungă nu are cine știe ce unghiuri de atac sau degajare și asta înseamnă că nu o să te duci cu ea la stână, dar sincer, având o gardă la sol de peste 28 de centimetri din suspensia pneumatică, barele astea antiruliu active deconectabile, casetă de transfer cu blocan central și blocan spate, are premizele să fie considerată o mașină cu care nu ți-e teamă, de exemplu, să te duci pe câmpul din spatele camerei, chiar dacă vorbim despre niște borduri de zeci de centimetri, pentru că le poate trece. Și cred că în sine e făcută pentru situații în care ai o cabană la munte, ai de tractat un ATV sau o barcă, trebuie să dai la apă, ai nevoie de tracțiune, versatilitate. Mașina asta îți oferă așa ceva. Nu e genul meu de mașină prin prisma faptului că e foarte multă și mare, dar ca mașină de familie trebuie să recunosc că este interesantă și o mașină care în interior are un IS de S-Class, având în vedere gabaritul pe care îl are și clar, dacă vrei ceva mega exclusiv, ultima generație cu interiorul acela Business First Class este foarte interesantă pentru că are două scaune individuale și acea funcție interesantă de a țopăi, însă aia nu e făcută ca să se dea cocalarii mari pe TikTok, ci este o funcție utilă pentru a te scoate din noroi în cazul în care ai rămas cu mașina pe burtă, pentru că poate să agite situația respectivă. M-am băgat pe sub mașină acum vreo lună, am văzut diferențialele, m-am documentat foarte bine pentru că eram curios dacă are motorașe electrice pentru diferențiale, blocante, tot felul de planetare, chestii de genul ăsta și e ce trebuie. Adică dacă știi și o duci în off-road, părerea mea că e o mașină foarte interesantă. Competitori direcți, abia X7-le relativ recent este unul pe aceeași măsură. În America însă are destule mașini de la competiție care cu siguranță vor fi mai ieftine pe piața respectivă, dar pentru noi în Europa reprezintă una din puținele mașini mari și mai putem să asociem în trecut acel R-Class care era tot un ML alungit, însă aia nu e o mașină cu reductor și a avut însă o varietate bună de motoare pe benzină și diesel, doar că asta totuși e mai modernă față de cealaltă. Și pentru ce oferă, eu zic că este multă mașină la banii plătiți. Hai să vedeți și voi interiorul ăsta. Noroc că în ceasul ăsta de seară se vede foarte frumos interiorul deschis și o să vedem și vorbesc un pic despre motorizare. Faimosul M642 V6 diesel, într-o iterație târzie aici, care are mai mulți cai decât a apărut atunci la lansare prin anii 2005 pe W203, ca să înlocuiască vechile 5 și 6 cilindri în linie pe care
cred că mulți le-au adorat. Și Mercedes spune că motorizarea asta e mai ieftin de fabricat, dar eu nu cred. Pentru că un 5 sau un 6 în linie sunt modulare, au o singură chiulasă, doar 2 arbori cu came, un singur set de lanțuri de distribuție. V-ul ăsta are 4 arbori cu came. Un lanț, dar sunt 2 bancuri diferite, ai ori 2 piesele când vine vorba de număr de culbutori, supape, chestii de genul ăsta, care însă se regăsesc și la 6 în linie. Dar trebuie să fiți de acord cu mine că un V6 este mai mult ca motor față de un 6 în linie, indiferent de capacitate. Și asta este o motorizare bună din istoricul lor, dar care trebuie întreținută, pentru că are niște cerințe minime. O M642D E30 LA e ăla mai puternic și LS-ul parcă e cel mai slab, sau invers, nu știu, oricum, 2 codificări. Motorul ăsta are între 184 și 265 de cai în funcție de mașinile pe care e pus și dacă e pus pe dube, stil Sprinter sau Vito, Viano, V-Class, cum vreți să le ziceți, are altă configurație fizică. Pentru că acolo ai un singur filtru de aer, nu 2, ai un singur filtru montat de fapt pe motor și traseul de intrare EGR și traseul de aer, cum ar fi acesta de aici de la turbină, sunt cumva pe o parte. Și acolo puterile sunt mai reduse, motoarele alea au fost montate și pe jeepurile Commander, pe Grand Cherokee VK, parcă, WK, pe acel Chrysler 300C și în general pe Dodge-urile Sprinter, care de fapt erau tot Mercedes-uri Sprinter de când era Daimler-ul Chrysler. Dar așa structural motorul este identic. E ciudat că el are un unghi de 72 de grade între bancuri și asta înseamnă că necesită un arbore interesant, care are o defazare între manetoane, ce îl apropie mult de aspectul unui V6 la 60 de grade, dar există o mică diferență de prindere între cilindrii 1, 2, 3, 4, 5 și 6. Și cumva arborele puternic, dar au mai fost situații să se rupă de la unele situații de neîngrijire și cred că l-au făcut așa pentru că dacă era să fie un 90 de grade, era prea lat și nu încăpea în unele capote, cum ar fi asta. Dacă îl făcea de 60 de grade, era prea înalt și iară nu încăpea sub capota unui C-Class, de exemplu. Și au găsit o cale de mijloc, altfel nu mi explic, pentru că e un unghi destul de ciudat. Inclusiv motorul de Maserati, acel diesel VM Motori A630, care l-a înlocuit pe ăsta pe Chrysler, tot un unghi din ăsta dubios are, 72,5 sau 75, adică nu e la 60 sau 90. Și asta înseamnă că, din păcate, are nevoie de arbore de echilibrare, dar din fericire distribuția e mult mai reușită decât a fost la alte motoare. Este singurul motor V6 pe care Mercedes l-a făcut diesel și are fratele mai mare OM628 și 29, care au fost 4000 diesel, twin turbo, dar alea sunt niște motoare mai vechi și ăsta le-a cam ajuns la putere și de asta ăla și fost pensionat, inclusiv pe GL-ul vechi au fost prezente. Și acest motor are bloc de aluminiu, culmea, mai rar la diesel în anii aia, dar cămășile sunt de fontă și sunt groase, rezistente, n-au fost deloc probleme cu ele, doar în situația în care n-au fost întreținute. Și distribuția este ca la carte, cum ar trebui să fie, dacă se dă capacul la o parte. Undeva în lateral, la această motorizare, nu se vede zona de pinion, pentru că diferă prinderea. La mașina cu care am venit la această filmare, un CLS 320 CDI, cu același motor, dar de generație mai veche, se vede lanțul la dublu. Și e interesant că ai un lanț mic pentru pompă și un Barta mai lanțul pentru partea superioară. Și lanțul descrie un V dublu, adică el urcă aici și trece peste arborele cu came de admisie, coboară în V unde are arborele de echilibrare, urcă iar, dar aici trece peste arborele cu came de admisie în partea asta și de evacuare aici, scuzați. Adică se vede că are o umflătură în chiulasa asta pe exterior și în chiulasa asta o are tot înspre partea asta, la fel ca aici. Asta înseamnă că arborii de evacuare de aici și de admisie de aici se rotesc în același sens și implicit toată partea de chiulase are sensul ăsta de torație, doar că ele se mișcă în sens invers unul față de celălalt. Culbutor cu compensare hidraulică și la partea de sistem de supraalimentare putem vedea mai multe variante. Ori un filtru la alea clasice, ori la astea de mașină sunt 2 filtre plasate pe lateral în cartușele alea. Fiecare din filtre își trage aerul prin furtunurile astea. Există și un mic tub care răcește toată zona turbinei și după ce filtrele își fac treaba și se măsoară aerul pe acolo cu debitmetrele, se unesc fluxurile în acest pescăruș, ceaica, cum îl numesc rușii, și intră direct în turbină. Turbina are geometrie variabilă cu motoraș electric și după aceea
după ce comprimă, trece prin această țeavă care are rezonatoarele astea, se duce în intercooler, intercoolerul răcește și prin partea asta aici este clapeta de control aer și galeria de admisie care este de dedesubtul acestui sistem și care are și un motor electric pentru cele 6 flapsuri din admisie care sunt și o problemă la acest motor. Iar sistemul de injecție este cu pompă Bosch cu 3 pistonașe, dar care are o singură conductă de ieșire. Ea este antrenată de arborele cu came din zona aceasta de admisie, doar că are un pinion, nu este antrenat direct și în felul acesta are un soi de, de multiplicare, să zic așa, și celălalt arbore cu came se ocupă de pompa de vacuum, care furnizează vacuum pentru frâne și pentru un anume variator de clapetă pentru sistemul EGR. Asta este un motor de normă Euro mai nouă și de asta se întâmplă chestia asta. Și e interesant de văzut faptul că motorul ăsta are această pompă cu o singură conductă de ieșire, ea alimentează rampa asta de pe partea dreaptă și printr-o conductă de legătură alimentează și rampa de pe partea stângă. Există conductă de retur pentru injectoare, injectoarele sunt piezoelectrice și nu pot fi servisate, doar vârfurile se schimbă și toată partea de retur se întoarce în filtru de motorină. Și din câte țin minte, nu cred că au regulatorul de presiune, nu are conductă de retur de la rampe la pompă, dar e posibil să mă înșel, da, mă înșel, pentru că se vede în partea asta de aici, nu știu în trecut, dacă în trecut nu țin minte să fi fost acel aspect pus acolo. Pompa e foarte fiabilă și ce mai e iarăși interesant de observat este că pe versiunile de până în 2006, de exemplu montate pe E-clasurile 211, nu aveau pompă de vacuum pentru că alea aveau sistem de frânare SBC care nu funcționa pe bază de vacuum, ci era un sistem electrohidraulic cu niște probleme pentru că tot așa e un sistem incipient care nici n-a fost îngrijit. Ce mai are motorul specific la spate, pe partea unuia din arborii cu came, are un fel de centrifugă separatoare de gaz cu supapă PCV care scoate gazele de Carter și le introduce la admisia în turbo prin această conductă. Acel separator înseamnă supapa, o morișcă rotativă în interior și un teu care se schimbă pentru că au un O-ring care normal nu trebuie să lase uleiul să transpire, doar că din păcate cam face treaba asta și te trezești că se umple admisia de ulei. Pe urmă, partea de admisie cu flapsurile alea presupun niște probleme pe motoraș, pe baretele alea. De asemenea, toată zona asta de aici ascunde un termoflot care răcește uleiul și care uneori are prost obicei să curgă. Este una din hibele acestui motor, dar hibă în sensul că odată la câțiva ani trebuie să schimbe acele garnituri, pentru că altfel scade presiunea uleiului, învârte cuzineții, poate să rupă arborii și apare o mare baltă de ulei sau de antigel în V și de asemenea de la scurgerile astea de ulei de la PCV se poate strica acest motoraș de la turbină, actuatorul ăsta inclusiv partea de geometrie și practic odată la câțiva ani este recomandat să schimbi toate cele 18 garnituri care țin de traseu de admisie, adică tot ce înseamnă garnitura asta de turbo, turbina ocazional se demontează pentru a fi curățată sau recondiționată, caz în care trebuie să se lucreze extrem de curat, pentru că dacă o dai la o parte, porturile de antigel și de ulei trebuie să nu fie contaminate cu depuneri, astfel ale ajung în pompa de ulei și apar probleme. Aici în centru se poate vedea filtrul de motorină, e un motor destul de îngrămădit pe partea asta și ce mai are interesant, ramura stângă a motorului alimentează cu antigel termoflotul și ramura dreaptă alimentează răcitorul EGR, care la acest motor e unul destul de complex. Are o intrare de gaz și una de antigel. Antigelul trece prin tot termoflotul și pleacă mai departe în sistem și la ieșire există două conducte față de primele generații care aveau una singură. O conductă groasă și una subțire. Prin cea groasă sunt gaze răcite și prin cea subțire sunt gaze fierbinți care ocolesc răcitorul și ocolișul practic se separă aici, la intrarea în admisie, unde există un flaps vacuumatic care are două supape la 90 de grade, care sunt pe același ax. Când e așa, una e deschisă și cealaltă închisă, când e așa, una de aici este închisă și cealaltă este deschisă. Și în felul acesta se poate selecta care din variantele de gaz ajunge în admisie. Ăla răcit sau ăla care este nerăcit, încălzit. Ce mai are iarăși de observat, galeriile de evacuare sunt pe lateral și din păcate au prost obicei de a lăsa niște firimituri mici de metal care bombardează palele turbinei și tind să distrugă turbina în sensul acesta. Așa că motorul e bine făcut, doar că trebuie întreținut. Neapărat uleiul schimbat la timp.
pentru că de acolo pleacă problemele. Motoarele astea tind să meargă destul de fierbinte, contează foarte mult calitatea uleiului pentru compensatorii hidraulici de la culbutorii cu role. Pe urmă, de asemenea, motorina trebuie să fie de calitate, nu cu depuneri, ca să nu fie afectat sistemul Bosch de injecție. Flapsurile alea, unii le scot și resoftează motorul, alții trec pe niște adaosuri din astea stil metalic și trebuie avut în vedere că injectoarele piezoelectrice nu se pot repara. Pe urmă, filtrul de ulei are un capac de plastic care ocazional trebuie schimbat pentru că se deformează, termoflotul ăla trebuie verificat, cureaua de accesorii în cazul de față are un sistem cu un adaos din acesta pentru că poți avea un sistem hidraulic de servodirecție plus bare antirulio active sau la alea mai noi electric, dar ai pompă de apă, compresor de aer condiționat și alternator, care vor fi tot timpul prezente pe această zonă. Deci, în linii mari, cam ăsta este motorul și părerea mea e că trebuie atent verificate chestiile alea de termoflot, sistemul de răcire implicit, pentru că are un sistem ciudat care duce antigelul prin chiulase, prin niște galerii specifice care ajung inclusiv în zona de eghere, răcești și porturile și termoflotul e un sistem total ciudat față de cum au alte motorizări și e un motor care necesită ulei de calitate și piesele nu sunt neapărat ieftine, adică filtrele astea, pentru că vin într-o casetă separată, de multe ori nu prea le găsești cu un preț sub 500 de lei, adică o revizie la bordura acestui motor e cam 1000 de lei, cu piese care trebuie. Așa că nu e chiar ieftin de ținut, dar dacă te urci pe el și ai grijă și ești preventiv, vorba bine, mi se pare că e o motorizare care poate să ducă lejer, minim 500.000, poate chiar 1.000.000 de kilometri și are un consum decent pentru stilul în care merge, e un V8, trage frumos, merge, eu zic, bine. Și o să mai avem câteva impresii la partea de test drive. Cam asta ar fi toată povestea, că l-am tot povestit pe canal și nu prea mai are rost să zic altceva despre el. Motorul acesta este cu AdBlue pentru că este Euro 6 și asta înseamnă că teoretic după configuratorul ăla tehnic, din, cel de piese, manualul tehnic, are lanț cu zale simple. Dar dacă consult diagrama acestei mașini pe codul de șasiu, eu găsesc un arbore cu lanț dublu. Dar în altă diagramă, tot pe codul de șasiu, găsesc arbore cu lanț simplu. În principiu, Euro 6 știu că a avut lanț simplu, din câte se pare, mai ales pe montajul acela de dube. Și mașina are o proporție foarte interesantă. Putem vedea că are spatele ăsta stil W210 cu linia aceea clasică de ponton. Și este o mașină, eu zic, discretă, sincer, pentru că dacă te uiți la ea nu prea iese în evidență cu altceva decât prin mărime. Mi se pare că au mai avut opțional praguri electrice retractabile, tot felul de iluminări din astea. Pachetul ăsta de off-road mi se pare bun pentru că îți dă bara antiruliu activă, nu neapărat reductorul, pentru că sunt convins că foarte mulți nici nu o să folosească vreodată această opțiune, poate habar n-au că o au. Cârligul putea fi electric și această mașină nu îl are, de exemplu, ar fi avut butonul în partea asta de aici, iar portbagajul cu toate cele 7 locuri active nu e cine știe ce. Mașina fiind mai veche, că e un 2013 aproximativ, nu are comenzile alea pentru coborârea sau ridicarea suspensiei, are însă posibilitatea de a avea scaunele astea pliate electric, caz în care portbagajul schimbă un pic mai mult volumul, dar chiar și așa e mișto că ai dita mai spațiu de depozitare în partea asta de dedesubt, chiar și cu scaunele ridicate, niște cârlige de prindere în partea asta de aici și 3 trape, parte din care unele se deschid. Așa că scaunele, bine că pot fi operate electric, dar are un mic dezavantaj legat de aceste scaune pe partea de revenire a lor. Și dacă vrei să intri în spate pe locurile alea, e interesant de observat că tavanul fiind drept, mașina nu are un sacrificiu pe volumul pe înălțime. Dacă vrei să intri în spate, pur și simplu apeși acest buton și începe o simfonie de mișcare în fața acestor scaune ca să ai acces, să poți să intri. Și aici, în partea asta, singura critică pe partea de acces mi se pare faptul că nu poți să ai o revenire electrică a acestor scaune în momentul în care ai urcat în mașină, adică trebuie efectiv să iei tot ăsta și să faci o mișcare din asta și în momentul în care tragi cu totul de bancheta aceasta, ea rămâne blocată pe un unghi drept și ai o clemă acolo pentru a putea face deschiderea și spațiul la cap aici este suficient. Trapa aceasta este cu geam fix și
are inclusiv un oblon ca să se poată închide din partea din față, suporturi de pahare, o boxă, n-a însă o unitate de climatizare aici, dar are niște ventilații în partea de sus. Și ca să poți să ies tot așa, apăs butonul și se întâmplă aceeași chestie, iar accesul pentru niște copii va fi destul de simplu, pentru adulți mai puțin. Și aici din nou problema respectivă că trebuie să apeși destul de hotărât. Dar uite, aici totuși ai posibilitatea de a plia și deplia aceste scaune electric și din interior, așa că nu trebuie să te duci neapărat pe partea respectivă de acces. Și undeva pe lateral aici există o clapă ca să poți avea acces la spătarele scaunelor. Materiale destul de bune, cu interior moale aici, cu sătură din piele. Observ de exemplu că față de un Mercedes Maybach W222, X222 de fapt, panoul ăsta e moale. Acolo ai piele pusă pe o suprafață tare, mai puțin un segment care este moale și în partea aceasta plastic inclusiv în interior. Are și un set de căști care sunt speciale de Mercedes pentru a putea conecta sistemul sau ca să te conectezi la sistemul audio. Pe urmă, preșurile astea de asemenea sunt făcute special pentru mașină, iar ecranele acestea din spate au o intrare în partea asta de, cred că este un S-Video din acela cu tot cu căști, ca să poți să spui tu ce filme vrei. Are încălzire în scaunele din spate, o zonă dedicată de climă pentru spate și în partea asta este o unitate DVD-CD, care de asemenea are conectivitate pentru căști și sistem audio și două prize de 12 volți. Și în partea aceasta stai la fel de bine, înălțimea fiind o palmă verticală în zona asta de plafon. Îmi place iluminatul ambiental, ventilațiile astea verticale de aici, difuzoarele metalice, ornamentele acestea care imită lemnul, este o structură foarte subțire de furnir. Și în partea laterală ar mai trebui să vedem cum e. Are și soft close pe toate ușile astea laterale și vreau să văd dacă aici are ceva butoane suplimentare. Le are și aici, da. Așa că, doar că e un pic ciudat. De exemplu, dacă spătarul ăsta este dat, tu nu poți să ajungi ușor la scaunul ăla ca să faci plierea. Mă refer la cel de acolo, din spate, că eu am băgat, de exemplu, degetul și e puțin mai greu să fac această mișcare, dar nu imposibil până la urmă. Și ce nu mai are, sau nu pare să aibă, perdeluțe în partea din spate, probabil putea să aibă opțional. Iar în zona de față, aici, avem spațiu amplu de depozitare pentru această sticlă. În zona asta tot așa, material moale. Ornamentul ăsta pare în regulă, reglaj de scaun inclusiv pentru tetieră, cu posibilitatea de a regla mai multe direcții plus 3 memorii, iar accesul în față este super facil, pentru că stai exact ca într-un fotoliu. Foarte confortabile scaunele astea și mi se pare că nu necesită multe reglaje. Adică tu le poți seta cu multe situații din astea de aici, doar că uite, dacă vrei să te uiți pe el, ai detalii suplimentare de reglaj în partea asta pentru lombar, adică ai niște opțiuni suplimentare pe care le poți face, dar astea țin de zona gonflabilă, să zic așa, de pernuțelele. Aici torpedoul cu glazură din asta este de asemenea tapetat cu piele. Are un iluminat ambiental discret pe partea asta, tapetat cu piele înveliș și în partea asta de sus de aici. Este genul ăla de interior de 212, nu-i poate cel mai reușit design din punctul de vedere general, dar sincer mie îmi place pentru că are o structură frumoasă și cu rama asta stil metal și nu prea are cine știe ce greieri. Unitatea de climă iarăși este ușor de folosit, având butoane, zonele de climă și pentru spate. Aici are un căpăcel din ăla de cutie de pâine cu niște suporturi de pahar care pot fi și încălzite și răcite și se schimbă culoarea în funcție de ce îi dai. O priză de 12 V și aici este un spațiu adânc de depozitare. Astea sunt modurile de suspensie, off-road, tractare, selectorul de înălțime și aici sunt modurile unde selectezi low range-ul și diverse moduri de condus suplimentare pentru off-road și selectorul clasic pentru zona aceasta de mers cu mașina. Deschiderea se face de aici pentru această cotieră, să zic, suport
unde ai de asemenea spații suplimentare de mufe, chestii unde poți să conectezi tot felul de chestii, suport de ochelar în partea asta capitonat, oglindă heliomată, care are de asemenea un control aici pentru trapele acestea cu oblon și parasolare duble, care pot fi rabatate în felul acesta din partea din spate și cam atât în linii mari. Cred totuși că trapa din spate nu se închide. Îmi plac de asemenea difuzoarele acestea de la Bang & Olufsen, care au o discreție specifică, dar și torsul motorului OM642. Și aici, nu știu dacă se observă, ornamentul acesta are o mică serie de crăpături, dar reiterez, părerea mea este că ei ar pune lemn pur, metal și toate alea, dar nu le mai dau normele voie, pentru că în caz de accident nu sunt safe. Aici de asemenea sunt deschideri suplimentare pe partea asta. Uite ce buton interesant, poți să deschizi geamurile din spate, geam custode de exemplu, care iese cu totul din ramă printr-un motoraș cu excentric și în felul acesta ai și ventilare pentru locurile din spate, doar că nu ai niște butoane acolo pentru partea asta și mi se pare interesant să deschizi acele gemulețe și să mergi cu trapa puțin crăpată. Aceste mașini au un chițăit notoriu al bordului, care este făcut în România și nu este vină că este făcut în România, ci că Daimler la vremea aia a cerut cumva o competiție între fabrici pentru cine face cele mai multe borduri. Și din păcate nu poți să faci volum fără să scazi din calitate. Și asta înseamnă că aici există acest joc chițăit, doar că el apare doar dacă tragi cu mâna de ele. În mod normal tu nu pui mâna acolo, deci nu vei sesiza chestia asta. Volanul este cu reglaj cu posibilitate de încălzire și aici se poate vedea funcția asta de activare cu LED. Distronicul, maneta de ștergătoare și lumini. Ai inclusiv buton pentru Night Vision, care însă apare pe ecranul central, nu pe bord. Și pe zona centrală aici ai clasicul computer de Mercedes. Pe 10.000 de kilometri, cu o viteză medie de 57 la oră, deci extraurban, 10.9 consumul. Și în momentul în care dai stânga-dreapta de aici, poți de exemplu să intri în tot felul de setări care țin de, uite, lumini, instrument cluster dacă să-ți arate mile, kilometri, luminile ambientale, partea asta de retractare a centurilor. Poți să schimbi inclusiv coloritul luminii ambientale, care să fie cu albastru sau cu auriu. Mie sincer îmi place ăsta polar, care e puțin mai rece. Și setări pentru vehicul, tot felul de chestiuni. Astea nu pot să zic că sunt cine știe ce chestii necunoscute, le au foarte multe Mercedes-uri. Iar în zona acestui ecran central ai posibilitatea de a vedea o navigație clasică. De asemenea poți să faci setări diverse, ai controllerul ăsta care mi se pare foarte practic și ușor de folosit, pentru că aici de asemenea ai scurtături dacă intri pe sistem. Mari setări nu poți să faci, ai însă chestiile astea care țin de scaune, care înseamnă mai mult funcții de masaj, exact cum am arătat, și poți să umfli pneumatic lateralele scaunului, ceva suplimentar să zic așa, și să extinzi și perna aceasta din față. Și camerele 360 au o vedere cât de cât ok pentru anul respectiv. Și mai departe, ventilare, încălzire în scaune, sistem Webasto, modul Eco Start Stop, climatizarea, totul este la îndemână. Și o mașină extrem de încăpătoare, cu accente mai frumoase decât un interior normal. Ce mai îmi place, sistemul cu senzor de parcare în față și cel din zona de spate, care se văd cu lunetă din asta în zona de oglindă retrovizoare. Îi dăm drumul cu format restrâns de camere, că oricum e întuneric. Poți regla toate chestiile. Acum, interesant de văzut este că ai foarte multe opțiuni de 4x4, 4x4, selectoare, toate cele. În primul rând, dacă scoți butonul acesta și dai în sus, mașina
poate fi înălțată, apare raising și simți cum se înalță, fiind un compresor pneumatic, e puțin mai vechi sistemul, nu are rapiditatea unui sistem din acesta nou de ultimă generație, dar oricum ideea e că își face treaba din punctul ăsta de vedere. Ai diverse moduri de condus, sport, iarnă, teren și așa mai departe, și dacă pui cutia pe liber și apeși low range, mașina a cuplat selectorul acela de tracțiune integrală pe jos. Ai moduri de tractare, zăpadă, nisip și așa mai departe, care îți afectează blocarea diferențialului spate și a răspunsului motor. Ce e interesant este că aici ai un on și off-road, ai un soi de mod care îți arată înălțimea, dacă se blochează spatele, unghiuri de atac, de degajare, chestii din astea. Și ce ar fi fost mișto să aibă în scop de off-road, să aibă posibilitate de a bloca la buton diferențialul acesta clasic, adică nu să depinzi de un anume mod de condus. Ideea e că eu fiind pe reductor acum, dacă pun în drive, mașina se deplasează foarte încet și a plecat cu a doua de pe loc. Cu treapta întâi, pe 1, se deplasează cu o viteză extrem de mică la mersul ăsta clasic. Și dovada că are diferențial central este că mașina nu se oprește pe loc în momentul în care iau de volan. Dacă ar fi fost axle bind, să fie blocat 100%, chestia asta ne arăta că mașina nu putea să înainteze, pentru că pur și simplu nu avea forță motorul la relanti să poată să decupleze acele cardane clasice. Dacă însă frânezi complet și să zic dai pe un mod din acesta off-road 1, 2, crawl și așa mai departe, îți arată faptul că a blocat centralul. Și acolo iată că în momentul în care am luat de volan, mașina s-a oprit, și asta pentru că, având blocantul central setat, nu mai poate să aibă acțiune diferențială între punți. Și asta înseamnă că diferențialul este ocolit prin faptul că e blocat complet. Și asta este un mod în care ai blocare 100% a punților și nu e bine să mergi pe off-road. Ăsta este testul clasic pentru a putea discerne dacă mașina are diferențial central sau nu. Și l-am făcut cu Toyota Classic. Acum am arătat, să zic așa, nuanțele astea, veleități de off-road, dar rare ori o să ajungi în modul în care să mergi cu această mașină cu reductor, cu toate funcțiile astea clasice. Pentru cât ai balena este, mi se pare că are o rază de bracaj destul de bună. Nu știu câți au înțeles ce am explicat acum. Diferențialul ca principiu asigură că în sarcină permanentă cuplul să fie întâi trimis în diferențial și de acolo să fie împărțit între punți. Dacă tu ai casetă de transfer fără diferențial, ea va merge ori doar spate, ori 4x4 și când e 4x4 va fi solid cuplată, 100% față-spate, adică nu mai există posibilitatea de repartiție activă și de asta în momentul în care e o curbă strâns, punțile nu se pot deplasa în sarcină la viteze de rotație diferite și de asta se întâmplă ce s-a întâmplat mai devreme, acel blocant. Este o metodă foarte simplă să ne dăm seama dacă o mașină are sau nu diferențial și nu știu câți încearcă chestiile astea pe mașinile de test sau câți încearcă să le explice. Există o singură mașină care poate să ruleze tracțiune pur spate, dar care are și diferențial central și este Mitsubishi L200, care are mod 2H și îl obține deconectând fața și cuplând spatele, blocând diferențialul central ca să nu mai miște deloc fața, să aibă un consum de combustibil mai mic. Front Axle Disconnect se numește acel sistem. Și în rest detalii care, mă rog, nu știu pe câți interesează, dar am zis să le menționez până la urmă. Dar acolo unde mașina asta devine rege este la genul ăsta de mers. Este la fel de confortabilă ca un Range Rover, ca un Land Cruiser. Ideea e că mașinile cu osie pe spate, cum este Land Cruiser-ul, uneori nu sunt la fel de confortabile. Sunt puțin mai rigide decât vezi la mașinile astea clasice, doar că sunt mai robuste în anumite situații și în general mai fiabile pe partea de tractări, de situații de genul acesta. Ce îmi place mie că totuși mașina asta are un diferențial real și punțile sunt făcute de către Magna, diferențialele, casetele, care e o firmă, zic eu, destul de bună și nu prea a dezamăgit la partea asta de calitate.
Nu știu, nu mi se pare o mașină versatilă off-road per total, în ideea în care cine naiba face cu vopsea individual off-road pe crăci. Nu, poate să ajungă acolo, dar cred că ți-e un pic milă să ajungi în situația aia și o vei vedea destul de des mergând în medii oarecum nepotrivite. Aici un Mele, de exemplu, care e infinit mai mic, sau ba nu, mint, este GLK, dar n-am văzut bine de la seară, dar se vede diferența de gabarit, este o mașină foarte mare, însă nu te simți cumva cu ea, bă, ce mașină enormă, de nu pot să o conduc. Nu, mi se pare că e foarte ușor de condus, are și luminile astea de cornering care ajută la genul ăsta de mărime. Dacă nu mă înșel, pe generația nouă ai și punte viratoare pe spate, dar nu consider că ar fi neapărat ceva mega necesar să ai și că vezi, Doamne, dacă nu ai, nu se poate. Frânele sunt ușor de dozat. Mi-a plăcut o chestie la modul off-road de mai devreme. Mi s-a părut că pedala are o cursă cumva mărită și te lasă să dozezi mai mult chestia asta de accent al frânării, ca să nu vii cu ea nas brusc. La modul off-road să aveți mare grijă să nu dați din greșeală pe padele, de exemplu dacă sunteți într-o coborâre și ai în treapta a treia sau a patra și merge cu 12 km/h, să nu ajungeți în viteza întâi, pentru că se va tura foarte tare și posibil să spargeți caseta de transfer sau motorul, să sară distribuția până la urmă. Și asta e o chestie care, mă rog, o știu cei cu off-road, pentru că ai modul la crawl în care el poate să țină frânele pentru coborâre, dar poți să faci și coborâre controlată din demultiplicarea casetei. Mi-a plăcut foarte mult testul ăla, ca să arăt toată treaba aia de acolo, și mai este interesantă chestia asta de Night Vision, pentru că, deși nu e la fel de practică ca alea afișate în bord, tu vezi la drum lung destul de bine ce urmează. Adică, de exemplu, pe această stradă vezi foarte bine în față. Tu îți vei vedea imediat dacă, de exemplu, o să apară un câine, pentru că fiind sistem din ăsta termal Night Vision, va identifica cumva căldura corpurilor și atunci o să-ți subliniezi. De aici sunt niște oameni, eu abia acum îi văd cu ochii, însă i-am văzut de mai devreme pe cameră și chestia asta mă ajută foarte mult în senzația de siguranță. Este unul dintre cele mai reușite sisteme de pe mașini și pe cele noi are inclusiv activare automată, adică tu nu trebuie să mergi cu ecranul ăsta tot timpul pornit, însă dacă o să răsară o căprioară, un câine, vreun bețiv pe bicicletă și așa mai departe, ți-l va sublinia, o să-l vezi acolo. Și este inclusiv posibil de mers cu el și cu luminile oprite, deși nu recomand să se facă chestia asta. Adică eu am oprit luminile, eu nu mai văd nimic în față, doar că mașina s-a dezactivat, pentru că sistemul știe, e antiprost, în ideea în care nu te lasă să mergi tu aiurea cu luminile stinse, că tu vezi. Problema e că nu te văd alții, că și asta contează, știi, până la urmă. Da, e o mașină interesantă pe partea asta. Consumurile nu sunt mici, dar sunt mici pentru mașina asta ca mărime. Adică efectiv a te deplasa de la A la B nu e cea mai economică mașină. Doar că trebuie să recunoaștem faptul că la un asemenea gabarit și car și 7 persoane și bagaje, să ai un consum de autostradă de 10-11 e acceptabil, că împarți la multe persoane. Și chiar dacă e să mergi cu multe mașini care au motoare sau capacități mult mai mici și ai consumuri cu, nu știu, 1 litru mai puțin decât asta, adică nu mi se pare că e o situație cine știe ce. Da, interesantă mașina, chiar îmi place și mi se pare că, evident, dacă o dai pe modurile astea, că, de exemplu, dacă o dai pe sport, parcă devine puțin mai rigidă suspensia și nu mai e chiar atât de plăcută. Nu știu de ce ai merge neapărat pe sport cu asemenea mașină, însă ce e util e că apar barele astea antiruliu active și în momentul în care iei niște viraje mai brusc, vei simți cum mașina stă mai bine. Are faruri adaptive, asta înseamnă că luminează stil cameleon după viraj. Și e foarte bine antifonată la stilul ăsta de mers. Asta e faza cu SUV-urile, de asta le vrea lumea. Sunt foarte ușor de condus, pentru că tu ai o poziție înaltă, vezi destul de bine. Chiar dacă mașina efectiv e mare pentru alții, cu totul ea se îmbină destul de bine în trafic. Și sunt mașini oricum mult mai mari decât asta. Așa, nu mi se pare o motorizare lentă. Este arhi suficientă pentru genul ăsta de caroserie. Adică, de exemplu, la 50 la oră când apeși pedala la podea, nu mi se pare că n-ai putea să faci o depășire cu ea. Adică ajunge destul de rapid la vitezele clasice de deplasare până la urmă.
și farurile luminează destul de bine, au însă o lumină puțin mai gălbuie decât te-ai aștepta și ca să dai fază lungă trebuie să miști de maneta asta de mai multe ori. Chiar e bine antifonată, mi se pare o mașină reușită pe partea asta de confort, pentru că pur și simplu e gândită să transporte persoane, despre asta este vorba, nici de cum să fie o mașină a performanțelor de autostradă și, mă rog, 0-100, 0-200, chestii de-astea. E fan însă să vezi un AMG cu aproape 600 de cai pe sufragerie de asta, dar sincer motorul aici, având un cuplu de aproape 620 de Nm, care 600 pe această variantă, având 258 de cai, este destul de ok din punct de vedere al reprizelor. Nu simt nevoia de mai mult pe această mașină, pentru că trage liniar și oricum pentru mărimea ei, gândiți-vă că un C-Class nou AMG este mai greu decât această mașină, pentru că e plug-in, are bateriile alea, structura mașinii destul de grea și cumva mi se pare că ajungi la niște anormalități din astea. Un GLC plug-in la fel are 2500 de kilograme, este tot așa cât mașina asta, este enorm. Îți rupe brațele de suspensie, anvelopele, adică sunt niște mașini mult prea grele care necesită frâne mari. Consumurile sunt mai mari, anvelopele trebuie să fie speciale, adică cumva, nu știu, dai în niște extreme unde n-ar trebui să ai situații din asta. Fiind un 7G Tronic, este o transmisie care are și două viteze cu spatele și în funcție de modul de condus pe care îl selectezi, ea poate pleca ori cu a doua de pe loc, înainte, sau cu viteza a doua de marșarier, care are două. Dacă dai pe sport, pleacă cu viteza întâi. Cutia asta e programată ca pe motorizările de 6 cilindri să plece cu viteza a doua, 6 și 8 cilindri, și pe cele cu 4 viteze să plece cu viteza întâi. 3 mecanisme de reductor planetar și 5 mecanisme sau 7 de control pe discuri, 3 frâne cu 4 ambreiaje, ceva de genul. Și asta înseamnă că e o cutie care necesită și ea un schimb de ulei la timp. Dacă este plus, cum este aceasta cu start-stop, teoretic, conform Mercedes, lichidul de transmisie se schimbă la 125.000 de kilometri și este de culoare albastră, nu roșu. Dar sincer, ai și casetele de transfer de făcut, caseta de transfer, diferențialul, reductoarele, toate cele. Și părerea mea este că dacă tractezi cu această mașină, dacă faci ăsta, overlanding și așa, la un 60.000 de kilometri ar trebui să schimbi totuși uleiurile. Stradă cu înclinație 9%, 8%, înclinație 1% pe parte, îți arată inclusiv unghiul de rotație al volanului, chestii de genul acesta, adică e o mașină interesantă pe partea asta de mișcare. Cam asta a fost. În față se află un Patrol care e mai capabil pentru off-road, dar nu știu neapărat dacă e mai fiabil decât asta, că n-au fost cele mai reușite mașini pe partea asta. Și la confort este rege. Adică, de exemplu, uite, acum am pus frână și când plec de pe loc, ea pleacă cu viteza întâi. Dar dacă selectezi marșarierul, nu-ți spune în ce treaptă pleci în funcție de modul de condus. Da, mă rog, sunt detalii și detalii pe partea asta. La ușurința cu care o setez mi se pare super tare de condus. Și e una din puținele care are pachetul ăsta complet de bare antiruliu, care mi se pare un mare plus pentru drumul public, pentru că e o mașină foarte mare și grea și atunci are un ruliu pronunțat, deci e mai ușor să stai să o balansezi din sistemul ăsta. Sincer, chiar sunt curios. Cei care aveți ML-uri și GL-uri și GLS-uri și în general mașini cu reductor, dar stil SUV, de câte ori ați folosit reductorul? Tare mie că nu de prea multe ori și chiar sunt curios în sensul ăsta. Adică, sincer, din tot pachetul ăsta de off-road, mi se pare super utilă funcția de bare antiruliu, nu neapărat cea de reductor și blocanți, pentru că pe un drum public nu prea te vei întâlni cu astea și oricum sistemul automatizat din frâne îți va face fără probleme toată chestia asta. Defecte chiar n-am ce să-i găsesc, adică da, e o mașină pe care trebuie să ți-o adaptezi la preferințele tale, pentru că tu dacă nu agrezi mașinile mari, nu o să-ți placă. Și așa, singura critică pe confort este că nu coboară banchetele electric și moft de moft, că nu are posibilitatea de a coborî pneumatic spatele ca să încarci bagajele mai ușor. În rest,
nu mi se pare că are vreun minus și da, poate ar mai fi trebuit să fie controle pentru geamuri, posibilitatea de a închide trapa în spate și o unitate de climatizare controlată și pentru cei din spate, ca să nu strige la tine: tati, mami, dă și mie mai rece sau mai cald în spate. Deși nu știu cât se confruntă cu situația asta, dar mașinile noi au așa ceva. Asta e o mașină totuși din 2013, au trecut 10 ani și e ok. La revedere!